Priviți cu atenție. Maldăre de balastru furat de pe albia râului. Se duc în continuare și escavează. Și nu li de ajuns. Deci, să înțelegem ce fac ei. Este legal sau ilegal? E dureros. În acest moment unde mă aflu și filmez, este numai praf și mizerie. Uitați-vă ce a făcut în câteva luni de zile. Cât balastru a putut să fure. Și în acest moment unde sunt acum și filmez, se simte o căldură din cauza pietrelor încinse, pentru că nu mai este spațiu verde. Pur și simplu ai senzația că ia pământul foc. Din cauza lor vom fi afectați toți în comuna Crasna. Praf, poluare, aspectul acesta ruginiu galben. E un pericol de infecții, boli respiratorii și de plămâni. Cum ar fi silicoză, cancer, resturi de, cum se vede acolo, resturi ceva de mașini, scaune date foc. Această balastieră, să ne stăm să ne gândim, nu ar avea voie în sat, lângă casele noastre. Vă mulțumesc. Cine vede aceste filmări le trimit pe Facebook să le vadă toți. Vă mulțumesc frumos și o zi bună.